doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la știrile orei. Au sperat că vor avea un loc de muncă bine plătit în Germania, însă după ce au plătit 200 de lei firmei de mediere, nu au mai primit niciun semn. Este cazul a 10 de persoane din județul Suceava care acuză firma Elite Jobs că i-ar fi înșelat. Oamenii s-au adunat vineri în jurul amiezii în fața sediului din Piața Mică și au protestat. Mai mulți suceveni care visau să muncească în străinătate s-au adunat în fața firmei care le-a promis un loc de muncă în Germania. Aceștia susțin că au luat țeapă de la firma de intermediere, căreia i-au plătit 200 de lei comision. Am aici în fața sediului Elite Jobs. Am făcut un contract în ianuarie, sfârșitul ianuarie, începutul februarie, cu doamna, am semnat un contract cu doamna Isabela Protean, în care ne-a zis că ne oferă un loc de muncă în Germania. A zis plecarea noastră la Zmeura ar fi pe data de 14 martie prima oară. Ne-au telefonat, a zis că nu, s-a amânat pe 24. Pe 24, deci, nu se mai pleacă nicăieri. Deci, pur și simplu, deci, noi ne-am pregătit, am pregătit bagajele, am pregătit tot, am mers fiecare la magazin, am cumpărat conserve, au cumpărat, sunt oameni care au cheltuit încă 400 de lei sau 500 de lei, deci, pentru o pregătire să plece în Germania. Din care doamna Isabela pur și simplu a închis telefoanele, a închis tot, deci aici la firmă nu mai este nimeni, fiecare venea, nu era nimeni la firmă, închis pur și simplu. Nemulțumirea oamenilor este că au rămas și fără locurile de muncă promise și fără bani. Printre altele, deci a anunțat că astăzi să venim aici, când ne dă, returnează aia 2 milioane care ne-a încasat, când ne dă bani înapoi. S-a strâns lumea aici. Din păcate s-a blocat safe-ul, nu se mai poate returna banii înapoi. Și stăm aici. A chemat o echipă de poliție în care ne-a coborât jos de sus din birou. Să stăm aici, să intrăm pe rând. Câte două persoane, că deci vom primi banii înapoi. Așteptăm aici. Sunt toate persoanele astea care... Câte persoane? Cred că sunt 500 de persoane. Eu așa zic că sunt peste 500 de persoane care așteaptă loc de muncă de la doamna Isabela Protean. Vreau să-mi recuperez banii. Nu vreau să dai banii. Eu puteam să-mi iau o altă firmă, nu să-și bată joc, să stau cu bagajul făcut și să aștept. Puteam să merg cu o firmă, cu o firmă serioasă, nu cu Elite Jobs, firma fantomă. Oamenii spun că în cazul în care nu își vor recupera banii, vor depune plângere la poliție.